Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Pentru că se apropie toamna, se organizează nunți pentru nuntașii care vor să vină haine comode la nuntă, gen all you can eat. Dacă știți, nunte, astea, haine de tip all you can eat, gen training. Așa. Există, s-a lansat meniul de nuntă, n-o să credeți, la McDonald's. Serios? Da. Deci invitații primesc hamburger și McNuggets, McNuggets, alea cu gălețile. Mm-hmm. Și pentru nuntașii care nu apreciază când se fură mireasa. E greu să fură mireasa cu care preferă meniu McDonald's, cred. La propriu, greu. Nu mai râde, mă. Și nu mi-am văzut aminte că ce e de gumbei dâns. Gumbei dâns. Dacă vrei, mai vorbim de gumbei dâns. Nu, nu, nu. Mai putem să fie rai. Nu, nu, nu. Nu, da. Nu. Și pe marșul sarmalelor vin tăvile cu Big Mac sau ceva. E o imagine asta de văzut. E, da, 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 da. Nu e la noi, se întâmplă în Indonezia, în Jakarta, dar m-a făcut ideea. Și costă puțin, adică înțeleg că pentru aproximativ 200 de euro în moneda indoneziană locală, da, primești 100 de burgeri, fie de pui, fie de ce se mănâncă acolo. Vită, cred. Da, probabil. Și 100 de nuggets. Deci 200 de euro pentru 100 de nuntași? Uh-huh. 50 de perechi? Da, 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 aia mor de foame, ești nebun, că dacă le dă un McPuișor de la fest... Duc și acasă. Iau și la pachet. Da. Rezultă un euro, mă, porție de ceva. E un euro, că atâta costă un sandwich. Jumate. Că aia zice, că 100 de dalea și 100 de dalea. Sunt fără cartof, fără sucuri, fără nimic. Alealte, cred că la noi cât costă, mă, un sandwich? Păi că vin cu sucul de acasă. Da. Da, cât costă un burger? Cred că ala cel mai ieftin e vreo 5 lei. Cred că deci un euro ar fi și... Știi că era un mod, s-a renunțat la el, dar era un mod de a calcula nivelul de trai, un mod alternativ. De neconvențional de a calcula nivelul de prețul trai. Big Mac-ului. Da, cât, nu, al hamburgerului. Al hamburgerului. Cât îți poți cumpăra, câți hamburgeri de aia îți poți cumpăra din salariul pe care îl câștigi într-o zi, mediu, într-o țară. Și, mă rog, asta era prin anii 90 în România și era nenorocire. Păi că s-au deschis ăștia, acum sper să nu crede cineva că facem reclamă la compania asta, dar când s-a deschis în România, a fost evident coadă, ca în toate fostele țări comuniste, când s-a deschis... În fiecare oraș a fost coadă. Nu știu dacă în fiecare, dar în București s-a deschis la Unirii acolo. Știi că povestea Ema că toți brăilenii veneau la Galați și făceau coadă? Băi, mi se părea atât de scump și atât de prost la gust, adică serios. Eu nu înțelegeam că mi se părea prost la gust. Da. Ba da, 90 atunci? Da. Ba da, că de-am mâncat prima dată, mi-am luat avânt, ne-am dus cu prietenii, cum? Am strâns bani, că era scump, mă, n-aveam bani. Da, mă, am fost... Și am mâncat, a fost... Pe tine, Luca, te crede că ai fost... Literalmente a fost o dezamăgire. Deci am stat la coadă acolo, ne-am așezat, am pus, hai să mâncăm. Băi, era, bă, pe bune, pe, deci pentru asta, ne? Adică, serios, imaginam poezii, curcubeu pe cerul gurii. Serios. Și ai observat că dacă se răcește, nu mai poți să-l mănânci? Asta da. Ok. Da. Sigur, noi veneam atunci într-o era în care în București funcționa deja Springtime, care era cu burger la vremea respectivă. Da, am făcut și avea... Nu, lasă, că ne stăm la burger acum. Da. Și mai era Sheriffs. Indigestica la Springtime, n-am trăit niciodată, iartă-mă. Sheriffs, da, ce eu n-am pățit niciodată nimic la Springtime și era celebrul Cheesex Burger, mina antipersonal, cum îi ziceau oamenii. Primul lucru pe care l-am mâncat când am venit în București. Era o chiflă imensă pentru ascultătorii noștri din alte orașe. Era o chiflă imensă, de aia clasică, nu bani. Jumătate de pâine, practic. Da, din care trei sferturi era maioneză. Exact. Ea era scobită de miez și umplută cu un fel de coleslaw. Da, avea o salată. Era salată de varză cu maioneză. Nu, practic belșug. Era maioneză cu câteva fire de salată de varză. Da, da, foarte bună. Mă rog. Era plină cu daia și erau două felii de două chiftele. Mhm. Uh-huh. Brânză și un ouă ochi. Exact, mă, ouă ochi era bomba. Și uh-huh, când mușcai prima oară din el, toată salata aia de varză, zeama de la ou, toate alea plecau. Lucram la Tele7, care avea redacția în Piața Victoriei și peste drum era un Springtime. Cred că mai există și acum. Miezul, epicentrul Springtime-ului. Da. Și ne duceai și mai mâncam de acolo, până când odată jumătate din redacția Tele7 a trebuit să-și ia liber o zi, două, după un astfel de o ați avut accident. Se poate întâmpla oriunde. Eu n-am pățit niciodată și credem că am mâncat mult acolo. S-a renunțat. Adică nu s-a mai mâncat după aceea. Iar Sheriffs n-am prins, că Sheriffs era departe de noi. Sheriffs era pe... Vis-a-vis de Unire. La Unire, da. Cocoro acolo. Foarte bun. Și aia la fel făceau burgeri. Vis-a-vis de centrul București-Berlin. Cum era exact pe vremea aceea. Și s-a deschis McDonald's-ul. Da. 95. Am fost și eu cu ai mei. 95 s-a deschis, ok. Parcă da. Nu mai știu. Eu așa țin minte. 94-95 acolo.
Și am fost și eu cu ai mei, la vreo două săptămâni după ce s-a deschis, că a zis mama să se mai lase isteria, că primele, bă, a fost isterie. Bătaie. Și ții minte că am fost într-o sâmbătă, pe la o oră de-asta neconvențională, ca să nu fie foarte aglomerat, și ne-am dus pe la 4, cred, și era lumea îmbrăcată la costum. Da. Băi, era ca la nuntă, înțelegi? Da, tu știi că, ca lumea. Dar tu știi că Iliescu, mai știi că Iliescu a servit acolo la McDonald's? Nu. Iliescu a fost o campanie președinte. Umanitară, da. Da. Acum nu știu dacă mai era președinte sau terminase treaba de primul sau al doilea sau al treilea, mă rog, mandat, da. Dar Iliescu a fost la McDonald's și a pus șorțuleț și a servit cartofi și nu știu ce acolo, a și gustat un pic. A fost un moment. Da. Alte... Pe mine nu mă, adică am mâncat bine, m-am dus direct pe Big Mac. Că na, eram pe banii alor mei. Da, pe trofeu direct. Da. Eu aveam bani doar de hamburger de la, cred că și ăla mi-a plăcut, că mi-a plăcut sosul. Aha. Dar într-adevăr, la burgeri față de ce știam eu când am văzut prima oară că fratele meu care era mic, da, e mai mic decât mine cu 7 ani, și-a luat ăsta, hamburger normal, știi? Da. Plus că și nu arăta deloc. Și când am văzut pe lângă ce eram obișnuit de la Springtime. Băi, dar nu, asta au dat. Și doi, nu arăta deloc cam poze. Și nici nu arată cam poze, iartă-mă. Deci arată cam poze, dar mai mic. Da, mai mic. Mai pe mic, așa. În fine, să revenim la ăștia noștri. Indonezia, se face meniu de nuntă, un euro, tacâmucur m-ar veni, deci e simplu la dar. Și l-aduci și pe Ronald în banii ăștia, sau? Da, la dar, practic, cred că dai ce să de dublu tacâmului. Asta mi se pare super eficient. Deci dai 2 euro, te-ai dus la nuntă, ai rezolvat problema. Da, da, da. Și îți aduci un pic de suc de acasă. Ar putea fi și la noi, mă gândesc, cu meniuri de la șaurmerii. La noi, tradițional românește, la să noi ar fi cu șaurmeria Tristor. Nuntă cu șaurma? Da, m-au făcut și pizza cu șaurma, adică totul e practic șaurma de vin. Nu cred că există pizza cu șaurma. Ba da, ba da, ba da, ba da, există. Cum arată pizza cu șaurma? Cu pizza e cu șaurma. E cum adică, practic o pizza și pe pizza spune carne de aia de peșișul de șaurma și de maioneză toate, și de toate, toate. Dacă deci vrei. Practic, deci e șaurma împrăștiată așa cum este varza la Cluj, sarmale împrăștiate, nu? Cum ar veni, da. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.